Doamne, nu-ți cer nimic, vreau doar să-ți mulțumesc pentru tot. Îți mulțumesc, Doamne, că mă iubești mereu, că mă ierți mereu, că niciodată nu m-ai părăsit. Îți mulțumesc că ai fost alături de mine, că ai mers cu mine oriunde am mers, că m-ai sprijinit când am căzut și că m-ai ridicat când nu am mai putut să mă ridic singur. Nu-ți cer nimic, Doamne, pentru că am înțeles că ceea ce Tu îmi dăruiești este mult mai bun decât ceea ce îmi doresc. Îți mulțumesc că m-ai ținut sănătos. Mulțumesc pentru familia mea minunată și pentru prietenii buni și frumoși din viața mea. Îți mulțumesc pentru că mi-ai amintit mereu că ești singurul în care pot avea încredere, singurul cu care pot vorbi și singurul care mă ascultă cu adevărat. Îți mulțumesc pentru că nu mi-ai întors niciodată spatele. Îți mulțumesc pentru că nu m-ai urât atunci când am fost nerecunoscător sau când credința mea a fost zdruncinată, dar ca un tată bun m-ai iertat de fiecare dată. Mulțumesc, Doamne, și pentru greutățile, grijile și problemele prin care am trecut. M-au făcut mai înțelegător, mai umil, mai frumos la suflet și fără ele nu aș fi fost omul de astăzi. Mulțumesc pentru fiecare zi pe care mi-o dăruiești. Mulțumesc pentru tot ce faci pentru mine și pentru familia mea. Mulțumesc că nu ne-ai lăsat niciodată la greu și ai stat lângă noi. Mulțumesc, Doamne, că la greu ai suferit cu mine la supărare, ai plâns cu mine la fericire, te-ai bucurat alături de mine, pentru că doar Tu, Tată iubitor, îmi simți și durerea și bucuria ca și cum ar fi ale Tale și le trăiești și Tu alături de mine. Îți mulțumesc, Doamne, că mi-ai dat sănătate și putere să înfrunt orice obstacol din viața mea. Îți mulțumesc pentru momentele în care m-ai ajutat să găsesc puterea de a mă ridica de la pământ și de a merge mai departe. Îți mulțumesc că mi-ai întins mâna și că ai mers împreună cu mine pe drumul vieții mele. Pentru toate îți mulțumesc. Dacă ai ajuns până la finalul poveștii, lasă o inimă în comentarii și asigură-te că ne urmărești.